Ca un tractor face. Ne-am mutat la munte, departe de forfota orașului și intenționăm să stăm aici pe toată durata sezonului rece. Dacă ne-ai urmărit până acum, știi că ne plac natura, sporturile de iarnă, viața și în special oamenii. Am mixat toate aceste ingrediente în magica stațiune Buscat din județul Cluj. Noi suntem Ana și Kivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Pentru că mulți dintre voi v-ați întrebat ce facem în afara sezonului de overlanding sau ce facem în afara concursurilor de off-road, ei bine, ne-am hotărât să vă arătăm exact ce se întâmplă într-o zi obișnuită de-a noastră din sezonul de iarnă. În sezonul de iarnă suntem instructori de ski sau de snowboard și pentru că este destul de aproape de Cluj, ne-am stabilit ca punct de lucru Pârtia Buscat, de lângă Muntele Băișorii. Anul trecut am făcut naveta zilnic, câte 100-100 ceva de kilometri, din decembrie până în martie, chiar și un pic de aprilie. Și ne-am dat seama că nu este tocmai foarte economic, mai ales că am făcut naveta cu patrolul, așa că am decis anul acesta să căutăm o cazare pe toată perioada iernii și iată-ne aici am găsit această cămăruță, căbănuță și cu ocazia aceasta ne-a schimbat și un pic stilul de viață, de la viața de apartament la viața de casă, cu sobă pe lemne, cu minus 18 grade, exact când deschizi ușa. Așa că o să vă arătăm în continuare exact care este rutina noastră. După ce ne-am băut rapid ceaiul și cafeaua, începem dimineața crăpând câteva lemne pentru focul de astăzi. Foarte important, ușa se închide de mâner. Hei! Pentru că Ana... Arată-le mânuța la Ana. Arată-le mânuța la oameni. De o săptămână de când suntem aici, în fiecare zi reușește să-și ardă mâna câte un pic. Am terminat și cu lemnele, ne echipăm și mergem la sală, hai să vedeți despre ce e vorba. Un aspect despre care Ana a uitat să vă spună este faptul că noi ne antrenăm de fapt în frigider. Și din cauza temperaturii, dar și din cauza faptului că toată mâncarea noastră se află în spatele nostru. Nu avea rost să mai aducem un frigider de la Cluj, pentru că în holul acestei cabane, cred că sunt undeva la maxim 5-8 grade. De zilele astea n-au fost 5, au fost undeva la minus 19 grade afară și atunci a fost foarte rece aici pentru că nu există sursă de încălzire și înghețase puiul. Îngheța puiul? Iar referitor la capitolul sală, ne-am adus de la Tegim, mulțumim Tibi, câte un set de discuri de la 2,5 până la 20 de kg, o bară pe care o avem de la CrossFit Kronstadt de acum 2 ani și un rack pe care îl avem de pe vremea pandemiei, când ne-am mutat la părinții mei timp de vreo lună, pentru că nu mai suportam și casa și statul în casă. Rapid, antrenament și pe pârtie.
Am terminat antrenamentul, mâncăm rapid ceva, după care ne pregătim să ne echipăm pentru pârtie. Întrebarea care a devenit un joc în fiecare dimineață este: oare mai pornește Toyota? În dimineața asta sunt doar minus 13 grade, este un pic mai cald decât ieri. De dacă ieri o pornim la minus 18, trebuie să pornească și astăzi la minus 13. Ca un tractor face. Totodată vrem să mulțumim și sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road, overlanding și ne ajută să ajungem la schi. De când suntem aici am reușit să rupem și un blocaj de la roata dreapta față. Cei de la DMS mi-au trimis pe primul prieten care a urcat la munte, ne-a trimis un set de MNR-uri pe care l-am putut schimba. Mulțumim încă o dată DMS Auto! Astăzi este o zi chiar super senină față de zilele anterioare, în care a fost și ceață și viscol și ui. Este chiar frumos afară și nu atât de rece. Fiind ultima zi în care pârtia este deschisă înainte de Crăciun, lumea s-a cam înghesuit astăzi, noi am venit un pic cam târziu. Este destul de plină, parcarea sper să nu fie la fel și pârtia, sper să fie un pic mai liber și la telescauni, pentru că totuși este în timpul săptămânii, când este un pic mai lejer. Iar pentru că niciunul dintre noi nu are vreo oră programată, vom da rapid o tură de distracție. Se poate vedea în spate coada de la achiziționat bilete. Încă o dată, spre surprinderea noastră, este destul de multă lume astăzi pe pârtie. Probabil toată lumea a putut să-și ia o zi liberă, având în vedere că mâine este Crăciunul. Dar dacă tot avem aceste 2-3 minute, 4-5, până când urcăm sus în vârf, n-am cronometrat niciodată, am urcat de sute de ori, dar n-am cronometrat niciodată cât timp facem până sus. Să vă prezentăm foarte pe scurt acest domeniu schiabil de la Buscat. Are 4 pârtii, câte una de fiecare culoare. Are una verde, una albastră, una roșie și una neagră. Pârtia pe care noi ne dăm de obicei și pe care învățăm cursanții este pârtia albastră, cea exact de lângă parcare și exact pe sectorul de lângă parcare. Această pârtie are 1,3 km. Pârtia verde, care teoretic e un pic mai ușurică, dar nu este ușurică pentru snowboard, este mai ușurică pentru ski, pentru că este foarte îngustă, pentru că are câteva secțiuni un pic mai drepte, iar dacă nu reușești să ții destulă viteză pe placă, va trebui să-ți dai placa jos ca să treci acele secțiuni. Pârtia roșie și pârtia neagră sunt cele mai scurte, 700 și 900 de metri. Acestea se deschid de obicei doar prin ianuarie, când este destulă zăpadă și pot fi bătute cum trebuie. Mai sunt și o grămadă de secțiuni off-piste, care le plac foarte mult snowboardiștilor. Una este cea care trece chiar pe sub telescaun și se formează o grămadă de dâmburi și este acolo și o săritoare. Poate avem ocazia să vă arătăm. Bună dimineața! Spre norocul nostru, fix astăzi, ziua care ne-am rezervat-o pentru filmat un episod, aici pe pârtie, este una dintre cele mai senine zile pe care le-am prins. De aici avem vizitate până la cheile Turzii. Bună dimineața! Bună dimineața, domnul! Ce faceți? Facem nou vlog astăzi, da! Salută vlogul Cipri! Grijă la spate, grijă la spate! Salut!
clasicele recuperări ale lui Kiwi, că întotdeauna, aproape în fiecare zi, se nimerește să ajute pe cineva. E drăguț! Am terminat treaba pe pârtie, am mers și am mâncat la pensiunea Montana, unde au o mâncare foarte bună. Niciodată nu știi ce găsești, dar întotdeauna doamna de acolo, tântuța de acolo, îți dă ceea ce are. Și noi acum am mâncat ceafă de porc cu cartofi prăjiți și cu cașcaval pane, fiecare, și câte o porție zdravănă de ciorbă de burtă cu murături. Nu ciorba de burtă cu murături, dar cartofi foarte buni cu murături. Trebuia să menționez murăturile, deoarece sunt foarte bune. Chiar dacă este întuneric deja, este abia ora 5, deci mai sunt câteva ore până ne punem la somn. Iar acum începe partea mai neplăcută, pentru mine cel puțin, pentru că mă așteaptă montajul episoadelor din Albania. Da, acum ajungem acasă, bineînțeles, din nou toate treburile casei. Acum noroc a fost că am mâncat la pensiunea Montana, dar de obicei mâncăm acasă și mai este treabă și pentru mine acolo. Ajungem acasă, punem niște lemne pe foc, ne apucăm de treabă și ne vedem mai târziu. Și iată, ne ajung și la finalul acestui episod. Sper că v-a plăcut. Poate vă găsim și pe voi pe pârtie, poate veniți să ne întâlnim pe pârtie. Fie că știți să vă dați pe schi sau pe placă, fie că vreți să învățați pe schi sau pe placă. Noi vă așteptăm la buscat zilnic, în afară de zilele în care e închisă pârtia pentru revizie tehnică. Dar noi vom fi aici zilnic până în aprilie, sperăm. Anul ăsta, 2021, a fost deschis până în aprilie. Sperăm că și în 2022 va fi deschis la fel. Cam despre asta este vorba în episodul Transformanții la cabană. Nu înainte de a încheia, dorim să mulțumim sponsorului nostru DMS Auto44.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Ne poți susține și tu prin Patreon sau poți deveni membru pe canalul nostru de YouTube. Ne poți susține și prin site-ul nostru www.cutreier.ro. Iar până data viitoare, nu uitați like, share and subscribe și ne vedem pe pârtie.